unde te duci? Hai înapoi în mlaștină! Frate meu, nu! Să nu răsnești să mă atingi! Sunt fraier? Scuză-mi sinceritatea, dar am crezut că mi-am pierdut singurii prieteni pe care mai am pe lume! Și? E uluitor! Având în vedere că din cauza acestei plăceri pe care o ai de a păcăli lumea, suntem în situația în care suntem acum! L-am ajutat și eu! Tu și farsele tale! Ia uite cine vorbește! Tu ai construit prostia aia! Dacă ai fi fost atent la ce ți-am spus și n-ai fi apăsat butonul roșu... Stop! Vă ordon să vă gândilați imediat! Nu te amestecați! Latura întunecată a pus stăpânire pe amândoi! Belea mare rău! Eu m-am săturat! Mă întorc acasă! Dar nu putem merge acasă, WD! Prefer să îndur consecințele Ed decât să hoinăresc aiurea cu un așa zis prieten! Spune-mi că nu-i așa! Nu mai suntem trei, Eddie! Ca țop hoc, dar fără poc! Ca sus-sus, dar nu m-am dus! Ca bla-bla, fără încă un bla! Bine, du-te acasă! Te înțeleg! Oricum, totul a fost din vina mea! Da, m-ai auzit! Sunt doar un fraier care vrea să fie cu cineva! Eddie? Ce? Cămașa ta, Eddie! Cămașa mea? Sunt depozite de sare ale lamentării tale? Ți-am făcut-o! Suntem din nou prieteni, băieți! Spre casa fratelui lui Eddie! Nu pe acolo, Ed! Pe aici! L-ai auzit pe prietenul meu, Ed? Ce te-ai face fără mine, Eddie? Nu-mi fi de coarda șosetă!